biserică și pentru frățietatea, a decis că pentru un interval de 30 de minute, mă rog, mai puțin, sunt așa numitele momente de rugăciune. În fiecare zi creștinul ar trebui să-și înceapă experiența umblării pe acest pământ cu Dumnezeu într-un timp al rugăciunii, când se ceară călăuzire, când se ceară putere, când se ceară tot ceea ce are nevoie ca să-și trăiască viața de credință și să poată să ofere o mântuire bună. În dimineața aceasta aș vrea să vă readuc în atenție un episod biblic bine cunoscut, din care învățăm câte ceva în ceea ce înseamnă nevoia noastră de rugăciune. Am să vă invit, dacă aveți Biblia la dumneavoastră și dacă doriți să o deschideți, să faceți lucrul acesta. Am să vă citesc din cea de-a doua carte a Împăraților, la capitolul 6, de la versetul 15 înainte. Pasajul, încă o dată zic, bine cunoscut, ne spune următoare. Slujitorul omului lui Dumnezeu s-a sculat dis de dimineață și a ieșit. Și iată că o oastă înconjura cetatea cu cai și cane. Și slujitorul a zis omului lui Dumnezeu, ah, Domnul meu, cum vom face? El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide-i ochii să vadă. Și Domnul a deschis ochii slujitorului, care a văzut muntele plin de cai și de cară de foc în prejurul lui Elisei. Nu este prima dată când faceți o incursiune în acest pasaj biblic. Relatarea aceasta vă este cunoscută tuturor. Am dreptate? Hai să intrăm puțin în ea, aducându-ne aminte ce se întâmplă. Era o vreme când se făceau războaie, când prin asta te îmbogățea economic vorbind, regatul sirian, mai puternic la vremea aceea, face dese și regulate incursiuni în țara lui Israel. Pradă. Ei bunuri, ei oameni care fac sclavi, din asta te întresie economic vorbind. Doar că de la o vreme, toate incursiunile lor parcă sunt sortite eșecuri. Și ceea ce este cel mai cutremurător este faptul că aceste incursiuni sunt puse la cale într-un sfat restrâns. Imaginați-vă tulburarea din inima regelui sirian, când la un moment dat constată că doar de belele facem sfat. Ne ducem fără să știe nimeni și atacăm acolo. Că acolo sunt nepregătiți israeliții. Și când ajunge acolo, ce constați? Că ei tocmai acolo se apără mai puternic. Bun, s-a întâmplat odată. Hai că ne ducem în partea cealaltă. N-au să știe, nici prin cap nu le trece. Și când se duc să atace dincolo, ce găsesc? Evrei, acolo îi așteaptă. Și de la o vreme, regele a căzut pe gânduri. Nu se poate. Între noi, în Consiliul ăsta de război, există un trădător. Cineva, probabil că este plătit de către regele israeliților și toarnă informațiile într-acolo. De aceea sunt pregătiți de fiecare dată. De aceea, ori de câte ori ajungem, îi găsim cu arcurile întinse, gata să ne aștepte. Și acuzația asta este gravă, acuzația de înaltă trădare, te așteptai să cadă capete. Cineva mai iluminat acolo îi spune, stai puțin, nu te pripi. Nu există trădători între noi. Dar ceea ce putem să spunem este că în regatul lui Israel există un om al lui Dumnezeu care știe, grație descoperirilor divine, și ce spui când ești singur în dormitorul tău. Dar aminte planurile pe care le facem noi aici. Și împăratul a zis, bun, dacă asta e problema, atunci aici trebuie să lucrăm. Aș vrea să identificați locul unde e acest om al lui Dumnezeu, să mergeți, să luați prins, ca să nu mai poată să înștiințeze cealaltă dată. Și, iată, e pusă la cale o incursiune când se află locul unde este Elisei și urmează pasajul, așa cum l-am citit în Scriptură, când dis de dimineață, slujitorul lui vede cetatea înconjurată de armata aceea siriană. Sunt două elementele pe care aș vrea să le avem atenție în mod special în dimineața aceasta, fiecare dintre noi. În primul rând, e un element pozitiv, cald, sufletește vorbind, și cât se poate de încurajator. Atunci când Elisei vede spaima pe care o are slujitorul său, și era o spaimă de bun simț. Suntem prinși într-o cetate, nu avem, omenește vorbind, nicio posibilitate de a lupta cu armata care ne-a înconjurat, nu avem nicio posibilitate de a ne sustrage de aici atacului lor, așa că omul ăsta este speriat și exprimă îngrijorare. Iar atunci Elisei îi spune cuvintele frumoase din versetul 16, care cred că rămân și pentru noi și sună atât de frumos a încurajare de care avem nevoie cu toți. Nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. În
dificultăți. Fără să vă știm de aproape și fără să avem un timp în care să vă deșertați dumneavoastră toate poverile sufletești, știu că luptați. Cu boli, cu bătrâneți, cu singurătate, cu neajunsuri de tot felul. Și câteodată, mai ales atunci când percepem că am fi singuri, încercările acestea, obstacolele care stau în fața noastră, parcă-s munți. Parcă-s munți. Și te gândești, oare cum am să răzbesc prin toate necazurile astea, care mă lovesc, direct sau indirect? Că uneori se răsfrâng asupra noastră. Alteori ne dor prin copiii noștri, prin nepoți, prin prieteni, prin cei care trec ei prin crizele lor. Și se răsfrânge asupra noastră povara pe care ei o poartă. Atât de frumos cuvântul Domnului care spune, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Noi vedem doar ceea ce ochiul nostru poate să perceapă. Așa cum slujitorul lui Elisei vedea corect armata siriană, noi, prinși în cetate, omenește vorbind, diagnosticul pe care el îl pune este exact. N-avea o perspectivă roză. Dar mai e ceva ce intră în joc. E privirea aceea a credinței pe care ne-o recomandă Cuvântul lui Dumnezeu și pe care o dezvoltă oamenii care, așa ca dumneavoastră, decid să-și înceapă fiecare zi stând mai degrabă la picioarele Mântuitorului și apoi dând piept cu bucurii și cu necazuri, cu reușite și cu poverile care stau acolo pentru a fi luate în atenție. Schimbam câteva vorbe de dimineață cu fratele pe care îl însoțesc la Amvon și în lumina discuției pe care am avut-o cu dumnealui, mi-a venit în minte pasajul frumos din Romani, capitolul 8, care ne spune, și am să vă citesc doar partea finală a capitolului, un capitol în întregime superb. Și dacă aveți timp și dorință astăzi, puteți să vă hrăniți sufletește bine de toți, dacă îl veți parcurge. De la versetul 35 zice așa: cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigonirea? Sau foametea? Sau lipsa de îmbrăcăminte? Sau primejdia? Sau sabie? Ceva mai jos spune: în toate aceste lucruri noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Sunt bine încredințat, continuă Pavel, că nici moarte, nici viața, nici îngeri, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură, nimic într-un cuvânt, nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Cred că ar fi un exercițiu atât de bun pentru noi și bine plăcut Domnului, ca în această dimineață să exprimăm mulțumire. Pentru că în săptămâna care trece, au fost mai mulți cei de partea noastră decât cei împotriva noastră. Chiar dacă nu i-am văzut. Chiar dacă ni s-a părut că suntem singuri. În fața bătrâneții, în fața neajunsurilor materiale, în fața necazurilor care ne confruntă pe fiecare dintre noi. E un prim aspect, spuneam, pe care discuția dintre Elisei și slujitorul său îl evidențiază. Nu suntem singuri? Dumnezeu e lângă noi? Și când Dumnezeu e de partea noastră, suntem întotdeauna în majoritate. Corect? Cel de-al doilea aspect. Observați în versetul 17 rugăciunea pe care o adresează Elisei cu privire la slujitorul său. Elisei era în mod evident un om al credinței. Are atâta liniște în momentul acesta care pare de criză. El percepe altceva dincolo de ceea ce se întâmplă sub zidurile cetății. Dar slujitorul nu vede decât la 50 de metri în fața lui. Și Elisei se roagă: Doamne, deschide-i ochii să vadă. Spune Apostolul Pavel într-un cuvânt adresat celor din Corinți că Dumnezeul veacului acestuia orbește mintea noastră. Și este o realitate. De foarte multe ori, noi nu mai vedem decât ceea ce este sub nasul nostru. Vedem neajunsuri în lume și în biserică. Există asemenea neajunsuri pe care le vedeți în lume și în biserică? Sau la voi era eu pe pământ și n-am știut eu unde am nimerit? Vedem aceste lucruri. Dar spune rugăciunea lui Elisei: Doamne, deschide-i ochii. Câteodată pierdem atât de mult că vedem doar ceea ce ochii noștri fizici pot să perceapă.
Dacă am privi realitatea prin perspectiva Scripturii și am vedea în ceruri un Hristos care ne iubește și care mijlocește pentru noi, încheind, atenție, încheind de acum judecata de cercetare. Dacă am vedea lupta care se poartă dincolo de cortină pentru sufletele noastre, pentru sufletele copiilor noștri, dacă am vedea ceea ce a văzut Hristos și ucenicii lângă El nu erau în stare să întrevadă că holdele sunt albe, gata de seceriși, dar sunt prea puțini cei care sunt dispuși să se pună la dispoziția lui Dumnezeu ca să slujească acolo. Viața noastră de credință în primul rând, ar avea mult mai multă intensitate. Ar fi mult mai împlinitoare. N-am stat în biserică cu fețele astea triste pe care le adorăm în fiecare sabat. Ar fi interesant să faceți un exercițiu, să treceți regulat pe la învor, să vă uitați în sală. Veți vedea oameni mai degrabă triști. Oameni care poate că au uitat ce înseamnă bucuria de a fi a lui Hristos. Bucuria mântuirii trăită în viețile lor. Doamne, deschide-i ochii. Spunea Elisei despre slujitorul său și cred că avem nevoie de puterea și de atingerea Duhului Sfânt care să ne deschidă ochii. Să percepem realități extraordinare dincolo de ceea ce ochii noștri fizici pot să vadă și recepționează ca atare. Aș vrea să închei cu un gând tot al Apostolului Pavel, care se potrivește în context. Coloseni, capitolul 3, un alt pasaj minunat. Începe și ne spune așa: dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Observați, vă rog, o idee asemănătoare. Ca ochii noștri să vadă și altceva. Nu doar pâinea cea de toate zilele. Nu doar luptele pe care le purtăm uneori chiar pentru cauza lui Dumnezeu, mergând acolo și slujind dincolo și încercând să facem, uneori cu succes, alteori cu un simțământ de frustrare și de eșec, ceva pentru cauză. Deschide ochii, așa încât privirea să-i se îndrepte spre realitățile de sus. Gândiți-vă la cele de sus, pentru că atunci veți înțelege mai bine ce se întâmplă aici. Când slujitorul, grație rugăciunii lui Elisei, a putut să vadă carele de foc care străjuiau cetatea, când slujitorul a putut să vadă, dincolo de realitatea fizică, realitatea spirituală, ceva s-a schimbat în el. Avem nevoie și noi de harul acesta special pe care Dumnezeu vrea să ne-l dea. Să ne se deschidă ochii. Să percepem realitățile spirituale foarte bine. Pentru că în felul acesta să înțelegem mai bine ceea ce se întâmplă aici, în această lume, în biserică, în viața de zi cu zi în care suntem prinși fiecare dintre noi. Vă întreb, credeți că avem nevoie și de acest gen de rugăciune? Doamne, deschide-ne ochii. Ca să fim mai sensibili la realitățile din spatele cortinei. Să fim mai sensibili nu la ceea ce vedem zi de zi, în casă la noi, în biserică la noi, în sat la noi, ci să vedem ce ești Tu și ce lucrezi Tu în aceste timpuri și cum poporul Tău poate să se încadreze în planurile acestea într-o experiență frumoasă, într-o experiență care împlinește spiritual, într-o experiență care oferă autenticitate trăirii creștine. Dragii mei, iată în dimineața aceasta două idei de rugăciune pe care vi le propun. Primul, mulțumire și laudă la adresa lui Dumnezeu. În fiecare zi, că vedem sau nu vedem lucrul acesta, sunt mai mulți cei care sunt de partea noastră decât cei care sunt împotriva noastră. Pentru că atunci când Dumnezeu este de partea noastră, întreabă Biblia, cine poate să ne stea împotrivă? Dumnezeu merită lauda noastră și rogul de cunoștința pentru această realitate. Era primul gând. Și cel de-al doilea, vi-l amintiți? Doamne, deschide ochii. Uneori rămânem mult prea setați doar pe ceea ce putem să percepem noi și sunt realitățile copleșitoare pe care nu ne putem permite să le pierdem din atenție. Judecata de cercetare, marea luptă, revenirea curând a lui Hristos, nevoia de a încheia lucrarea lui Dumnezeu pe acest pământ, încadrați în ceea ce este marea strigare, lucruri care aduse în viață, nu teorii, bla, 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 zicem despre ele la vor sau cântăm în cântecele noastre, ci când începem să le trăim, ele ating la binecuvântare viața fiecăruia dintre noi. Sunt convins că veți vrea să exprimați și alte gânduri înaintea lui Dumnezeu în rugăciune.
Vor fi poate mulțumiri, vor fi poate mijlociri, vor fi poate cereri, simțiți-vă liber să le prezentați pe toate înaintea lui Dumnezeu. Vă reamintesc doar că momentul de rugăciune trebuie să fie un moment care să depriască tuturor. De ce zic asta? Fac o destăinuire, poate o să vă devin antipatic. Pe vremea când eram copilar, crescând în biserică, cel mai groază era la adunare de momentele de rugăciune. Când știam că întotdeauna se roagă X și Y și le știam pe din afară rugăciune, de 5 minute fiecare, când se rugau scurt. Spune inspirația profetică despre faptul că atunci când ne rugăm acasă, ne rugăm cât vrem noi și cum vrem noi. Dar atunci când ne rugăm la biserică, în public mai exact, rugăciunile noastre trebuie să fie cum? Trebuie să fie scurte și să fie concrete. Câteodată cu bunăvoință am greșit și eu și dumneavoastră. Doamne, fii cu toți bolnavi până la marginile pământului. Am zis un lucru rău? N-am zis un lucru rău, dar tu care te rogi după mine, pentru ce mai te rogi? Dacă eu mă rog pentru fratele Ilie, pe care îl cunosc eu, că stă la Vladimirescu cu mine și care e la spital acum, poți și tu să te ridici și să te rogi pentru sora Maria, care e din satul tău și care e la spital la Chișinău Criș. Doamne, fii cu toți slujitorii tăi până la marginile pământului, lucrătorii biblici. Rogă-te pentru fratele Țărmure, dacă ai în gând lucrul ăsta, care slujește astăzi nu știu unde, și poate că altul vrea să se roage pentru fratele care e pastor la el sau misionar la el, care lucrează în altă parte. Înțelegeți ce vreau să spun? Am participat, nu de puține ori la momente, când, terminându-se rugăciunea, s-a auzit așa un oftat de ușurare. Nu cred că ne face bine și nu cred că este onorant pentru Dumnezeu ca momentul rugăciunii să fie unul de povară, care te apasă. Doamne, bine că s-a terminat. Cred, dimpotrivă, că poate să fie un moment pe care să-l parcurgem cu multă bucurie și mai degrabă să ni se pară rău. Da, gata? Doar atât? Știu că dumneavoastră țineți cont de toate lucrurile astea și că și în viața de rugăciune puteți să fiți niște exemple. Doar vi le-am reamintit ca să rămână proaspăt în mintea noastră. În ceea ce urmează, o să ne plecăm pe genunchi, așa obișnuiți? Ne plecăm pe genunchi și se vor lanța 4 rugăciuni. Ultima va fi făcută de către fratele Costea. Haideți să începem.